amorule. Și de ce nu te uiți în ochii lui Emi când vorbește cu tine? Te incomodează, te intimidează? Nu? Și atunci? Nu mai vorbește cu ea așa, ca de la... La prieten, la prietenă la prieten. Hai zi ceva. Întreabă tu, de ce a venit aici? Păi de ce ai venit aici? Păi, dar eu ți-am spus, am venit să te văd, să te aduc cadoul ăsta, să mai stăm de vorbă, să ne împrietenim. Acum de ce trebuie să te Vrei prietenia lui Emi? Nu. Spune ei. Nu. Ești foarte emoționată și timidă. Nu ai curajul să-i spui aceste lucruri? Pentru că știe că în fond nu are nimic cu mine. Dar ai iertat-o pentru ceea ce ți-a zis? Dacă atunci când a pus Viorel mâna, știu că nu trebuia, că am stat ca o proastă. Și nu trebuia să facă ce-a făcut. Că el nu se mai gândește la fată și nu dă